poetă, cu poezia La noi în sat. Această poezie o dedic domnului profesor, pentru că știu că îi place foarte mult. N-aș fi vrut să o recit, pentru că nu e chiar legată de monument. Și, bineînțeles, ostașilor, eroilor, din care au plecat din sat, care și-au lăsat familii, neveste, copii și care nu s-au mai întors. Pentru ca noi astăzi să fim liberi și sper, dragii mei, să ne ridicăm măcar la nivelul demnităților și să fim demn de ei. Atâta v-aș ruga, să fim demn de ei. Ce melodie e în limba noastră și ce frumoasă e mușcata în glastră. E românesc pământul ca și limba și cei plecați nu au uitat colinda. Și mama văruind în alb copacii, când paștele venea zorindu-și pașii, noi la biserică în sat mergeam, cu toții la oaltă ne strângeam. Iubeam și satul, noi iubeam și iarba și pietrele și nu știam ce-i vrajba. Și alergam la școală în dimineți, muiate în ceață, fără de tristeți. Ce fericiți eram și tare mici. Acum suntem mari și venetici. Ce bine mai era la noi în sat și alergam până pe înserat. Apoi mergeam acasă cu pasul rar, beam lapte mulți de mama în șuștar. Apoi mergeam în pat mai liniștiți și adormeam cu minți și fericiți. Am vrea și acum să revenim în sat, să mergem cu tractorul la arat. Dar ne-am pierdut prin lume, ce destin, dar satul ne așteaptă să venim. Vă mulțumesc din suflet! Felicia este poet, a fost poezia ei, ea a compus-o.